În septembrie 2013, Porsche începea producția lui 918 Spider. În decembrie 2014, toate cele 918 de Porsche 918 Spider fuseseră vândute. Producția a încetat în iunie 2015. În 2015 a fost produs și exemplarul numărul 378 din 918. Acesta. Direct din Țiria Collection, acesta este Porsche 918 Spider cu numărul 378. Special construit pentru domnul Ion Țiriac și inscripționat la interior pe o plăcuță aurită, semnată de unul dintre bunii prieteni ai domniei sale, nimeni altul decât Wolfgang Porsche. Dacă cele două plăcuțe cu numărul modelului nu sunt suficiente, ai și în bord în instrumentar trecut numărul modelului și îl mai ai și pe singurul element din spate care poate fi deschis. În același timp, singurul punct de acces către motor, către bușonul de ulei. Altfel, doar inginerii Porsche din service pot umbla la motorul tău de pe 918 Spider. Și totuși, mai este ceva mobil în spate. Eleronul uriaș ce se deschide la accesarea modului de rulare Race sau dintr-un meniu dedicat din bord. Bord care a deschis era noii epoci de design interior Porsche. Avem selector electric pentru trepte, consolă centrală cu aproape toate comenzile prin atingere și un volan foarte cunoscut, pe care avem extra în partea stângă butoane de cruise control, trecut transmisia în modul manual, iar butonul cu romb se numește Joker pentru că poți seta tu ce funcție dorești pentru el din infotainment. Apropo de infotainment, poftiți aici o mostră din cartea tehnică a mașinii. Detalii tehnice. E ceva de zis, dar o să încerc să... Pe puntea spate avem un V8 benzină, 4,6 litri, aspirat, plus un motor electric. Împreună propulsează puntea spate. Transmisia pentru aceste două motoare este un 7 trepte PDK. Îl știți deja foarte bine. Dublu ambreiaj. Motorul electric de pe spate funcționează și ca generator. La accelerații sau la ridicările piciorului din accelerație, pe frânare, poate să încarce bateria sistemului de propulsie hibrid. 6,8 kWh amplasată aici în spatele scaunelor față. Din baterie este alimentat motorul electric de pe spate, dar și motorul electric de pe față. Acesta este cuplat la sistemul de propulsie printr-un ambreiaj electric. El propulsează doar puntea față. Când mergi cu mașina doar electric, ea este mișcată de motoarele electrice, spate și față. Când mergi cu mașina în modul Porsche sau race sau sport, cum vrei tu să-i spui, toate cele trei motoare împing cu 887 de cai putere și 1280 Nm cuplu motor maxim. Chiar dacă sună și este foarte complexă, partea tehnică a acestei bijuterii este foarte simplă de utilizat. Vă amintesc doar cât de ușor a fost pentru noi în septembrie 2014 să ieșim cu una similară pe autoban și să depășim lejer 300 de km pe oră. N-avem limită aici! Suntem fără limită! 9000 de cure, 225, 203, 41, 251! Desigur, această minunăție tehnică numită 918 Spider are și o latură foarte profesionistă. În septembrie 2013 a fost prima mașină de serie de stradă care a coborât la un timp de sub 7 minute de tur de ring. Noi nu am făcut asta pe motor parcat în Cata, nu am condus-o ca niște piloți de teste pentru că acest exemplar de colecție este unul cu totul și cu totul deosebit. Gândiți-vă doar așa, doar pentru această nuanță de caroserie Liquid Metal Brown au fost cheltuiți extra 42.000 de euro. Legat de cifre, îi predau legătura aceluiași Bratu. Un astfel de 918 Spider costa de nou standard vreo 770.000 de euro. Desigur, ajungea aproape de 1.000.000 cu toate opționalele. Acum, un exemplar precum acesta, cu 417 km la bord, costă între 1,3 și 1,6 milioane de euro. 0-100 în 2,5 secunde, 0-200 în 7 secunde, 0-300 sub 20 de secunde. Viteză maximă 350 de km la oră.
Suntem acum în modul sport. Șasiul este lăsat în setarea lui normală. Suntem decapotați. Conduc cu 60 la oră. Cea mai extremă mașină construită vreodată de Porsche. Dacă mă concentrez doar așa asupra orizontului și asupra condusului și nu mă uit în jur, nu mă uit la sculptura care mă înconjoară, formele astea pe care le văd în oglinzi, în partea din față, aș putea să spun că sunt într-un 911 și asta pentru o utilizare zilnică, pentru cât de puternică și fabuloasă este creația asta, e incredibil. Doamne, ce norocos sunt! Evacuările scoase sus aici, fix în spatele meu, la 1 metru jumate deasupra motorului. Sunt ceva incredibil, absolut incredibil. Imediat ce accelerezi cât de puțin, se dezlănțuie 1280 de Nm. Bateria de 6,8 kWh promite o autonomie pur electrică de aproximativ 29 de km, cifra oficială Porsche. În momentul de față, cele 1,5 milioane de euro sunt propulsate cu 40 de km la oră, cu emisii zero, folosindu-se motorul electric față și cel spate, care împreună adunat o dau 286 de cai putere din cei aproape 900 ai mașinii. Poți să folosești mașina doar în modul E și să mergi prin oraș cu emisii zero, cu 1,6 milioane de euro, 286 de cai putere. Poți să mergi electric în modul hibrid. Dacă nu ai unde să încarci mașina și ai rămas fără baterie, cel mai simplu ar fi să o dai în modul sport. S-a calculat că este nevoie de 2 litri de benzină consumați de V8-ul din spatele meu pentru a se încărca cei 6,8 kWh ai bateriei sistemului de propulsie hibrid. În momentul în care motorul termic pornește, zgomotul pe care îl produce pare emis de o navă extraterestră și poate chiar o să aflăm că este așa, pentru că am înțeles că NASA și Pentagonul vor desecretiza la începutul lunii iunie informații despre vehicule ce folosesc tehnologie necunoscută de oameni. Și sunt șanse mari să aflăm că anumite entități au participat la proiectarea acestui Porsche 918 Spyder. Sunt în continuare în unul din cele 918 Porsche 918 Spyder vândute pe pământ în 1,5 milioane de euro, cât probabil că valorează această mașină acum.
la prietenii noștri de la Motor Park, adâncata, rulez full electric în modul hibrid al mașinii și sincer îmi fac griji că este prea liniște și zgomotul dronei de deasupra mea o să se audă în lavalieră. Încă simt ceva în gât de la accelerațiile de mai devreme și chiar dacă sunt în modul hibrid eco și am emisii 0 în 900 de cai putere, am un buton roșu aici pe volan și acest buton roșu când treci mașina în race și la peși îți dă maximului de putere al acestei mașini plug-in hybrid, în care am revenit din nou la 50-60 de km la oră cu emisii poluante 0. Dacă aș avea 2 milioane de euro de cheltuit pe o mașină acum, aș merge la domnul Ion Țiriac și l-aș implora să îmi dea mie acest exemplar. Există o vibrație a V8-ului din spatele meu care se transmite cumva prin acest șasiu din carbon ranforsat cu plastic direct în sufletul meu! Direct! La 6 ani jumătate după ce am condus prima oară această mașină, da, știu, există și aia, și aia, și aia, dar 218 Spider! Este cea mai tare mașină sport de pe pământ.